place tehnica? Așa și așa. Așa și așa. Dar ce-ți plac mai mult, pistoalele sau ce-ți plac? Pirații. Numai pirații? Așa? Și ia să vedem. Putem să băgăm ăsta în buzunarele aici? Să nu se vadă deloc? De ce? Ca să nu se vadă la cameră. Să nu se știe că tu ai un microfon acolo. Școlărei și voi școlărițe, băieți dau și voi fetițe, hai la școală să învățăm și bine să ne purtăm. Tu ce ai la ureche? Aparat, pentru că să aud. Vă știți, oameni buni, că în lume mai sunt oameni care are aparat, se numește implant cochlear. Și știți voi că mai sunt și alți oameni care nu poartă aparat, că n-a știut unii oameni că sunt din ăștia. Vedeți? Și acolo se numește un profesorul Cotulbea și el operează mulți copii. Deci trebuie să mergem acolo să ne opereze și după aia să audem categorii. Și așa că eu sunt Paul Mihuț. Întâlnire la Cheia. Iunie 2010, stațiunea Cheia la poalele muntelui Ciucaș. Și iată-ne la cea de-a 5-a tabără organizată pentru copii cu deficiențe grave de auz. Copii care au primit implantul cochlear, aflându-se în pragul unei vieți normale, cu auzul restaurat. Micul Paul, din secvențele anterioare, a fost implantat la vârsta fragedă de 13 luni. Este un exemplu convingător pentru o reabilitare perfectă. Băiatul este capabil să urmeze școala normală la vârsta de 6 ani. Aceste tabere sunt organizate în fiecare an de producătorul implanturilor cochleare, firma Med-El din Austria, împreună cu asociația Ascultă Viața. Scopul lor principal s-a conturat a fi antrenarea părinților în calitate de coterapeuți, cunoscând că, fără implicarea familiei în antrenamentul auditiv verbal al copilului implantat, nu se pot obține rezultate optime. Pe lângă cele 40 de familii care au răspuns invitației, la Cheia din nou a participat și un număr însemnat de specialiști în domeniu. Asociația, înființată la Sibiu în octombrie 2007, care în prezent cuprinde peste 100 de membri, și de această dată a înlesnit schimbul de experiență între părinții veniți din toate regiunile țării, logopezi, medici orele, audiologi și alți specialiști. La fiecare tabără, firma Med-El invită copiii recent implantați împreună cu un însoțitor. Doamna Violeta Vieru din Iași a venit cu fiul ei, Eduard, în vârstă de 7 ani, implantat la Cluj-Napoca. Am aflat înainte de a implanta copilul de existența acestor tabere. De la momentul la care ne-am hotărât să facem implantul, știam că firma monitorizează evoluția copiilor și ulterior implantării. Și ne-am informat de pe forumul de la Asociația Ascultă Viața. Pentru noi, la prima tabără, foarte constructivă, în sensul că ne-am lămurit anumite aspecte la care aveam niște nedumeriri. Faptul că am venit în contact cu părinți care au aceeași problemă a fost un câștig, fiecare și-a expus experiența proprie și mie personal mi se pare că taberele sunt concludente pentru faptul că scurtăm pentru noi, ca noi veniți, ceva pași din programul ăsta de recuperare al copiilor. E extraordinar de util faptul că copiii au fost preluați de către logopezi pe parcursul prelegerilor făcute de către specialiști și ne-a permis nouă, ca și părinți, să putem discuta în liniște, să punem întrebări acolo unde avem o nedumerire, lucru care ar fi fost imposibil cu prezența a 50 de copii cu diferite vârste în sală. Dat fiind faptul că noi suntem la prima tabără, l-am pregătit, în sensul că i-am explicat unde mergem, ce urmează să se întâmple, cu cine se va întâlni el, cu o parte dintre copii se cunoștea de la reglaje și atunci i-a fost foarte ușor să relaționeze cu dânsii. Foarte încântat, că a trebuit dovadă că la finalul taberei ar mai sta. Cu cine te-ai jucat în tabără? Cu ce copii? La tapin. Cu toți copiii? Pe cu cine? Cu care copii? Cu care copii? Da. Cu Eliza. Andra. Tapin.
Cu Ana Maria. Ana Maria, Emilia. De-a lungul celor 5 zile de tabără, specialiștii au prezentat conferințe cu privire la etapele tratamentului postoperatoriu, implantul bilateral, dificultățile inerente unor implantări efectuate tardiv, cu privire la rezultatele obținute cu produsele MED-EL, cât și referitor la alte aspecte în terapia surdității. Liceul de la Cluj a încercat în ultimii ani să-și adapteze cât mai mult oferta școlară, astfel încât să vină în întâmpinarea nevoilor dumneavoastră, astfel încât copiii pot să vină la centrul nostru de 2 ori pe săptămână pentru reabilitarea auditiv-verbală, rămânând în familie și în grădinița obișnuită, sau pot frecventa grădinița noastră. În România sunt 5 copii implantați bilateral, 2 simultan, 3 succesiv. Reabilitarea auditiv-verbală a copilului cu implant cochlear succesiv ridică unele probleme specifice, având în vedere faptul că auzul la urechea nou implantată nu se dezvoltă de la sine. Ceea ce are MED-EL în plus față de orice alt fabricant de pe planetă este acoperirea totală a cocleei. Deci e singurul electrod care intră de la bază, din promontoriu sau din fereastra rotundă, depinde ce alege chirurgul la inserție, și până în apex, adică până în vârful cocleei, acolo unde sunt sunetele joase, corespunzătoare vocii umane.